80 ai câștigat 180 de lei. Exact. Când e ziua ta? Mâine. Are fix 1,80, ce să... Veni Crăciunul mai devreme aici la Daily Petrol. Bună, eu sunt Anda, cum te cheamă? Marius. Marius, ce înălțime ai? 1,80. Ei bine, dacă ai 1,80 ai câștigat 180 de lei, poți să-ți încarci mașina chiar aici la Daily Petrol. Sigur nu mă minți? Sigur, sigur. Bine, fii atent că te măsor, pentru că dacă mă minți nu primești nimic. Bineînțeles. Bine, ajută-mă, te rog. Băi, n-am mințit, are fix 1,80, ce să facem? Trebuie să umplem rezervorul. Gata, ai că mi-am luat geaca? Perfect. Ne urmărești pe TikTok? Stai să mă uit. Din păcate nu vă urmăresc. A, păcat, pentru că dacă ne urmăreai, ți-aș fi dublat suma. Da. Alimentezi des la Daily Petrol? De fiecare dată când trec pe aici, alimentez la afumați. Locuiești în apropiere? Nu, dar sunt student la București. Când mă duc acasă, mereu trec aici, alimentez o cafea și... Ce bagi, motorină sau benzină? La motorină. Da. De când n-ai mai primit așa un cadou? Na, niciodată. Acum e prima dată. A venit Crăciunul mai devreme aici la Daily